Am plecat să colindăm. Dom, dom, să înălțăm, când boierii nu-și acasă, dom, dom, să înălțăm, când boierii nu-și acasă, dom, dom, să înălțăm. Dom, dom, să înălțăm, dom, dom, să înălțăm. Când boierii nu-și acasă, dom, dom, Ca la vânătoare. dom, dom, să înălțăm, să vâneze căprioare, dom, dom, să înălțăm. Să vâneze căprioare, dom, dom, să înălțăm. Dom, dom, să înălțăm, dom, dom, să înălțăm. Căprioare n-au vânat. Dom, dom, să înălțăm. Ce-am vânat un iepuraș, dom, dom, să înălțăm. Și-au vânat un iepuraș, dom, dom, să înălțăm. Dom, dom, să înălțăm, dom, dom, să Și înălțăm. ultima. Să facă din pielea lui. Să facă din pielea lui, să înălță, veni frumos Domnului, dom, dom, să înălțăm. Dom, dom, să înălțăm, veni frumos Domnului, dom, dom, să înălțăm, la nu și la mulți ani. Bravo, mai că m-ați colindat frumos. Am meniurile astea pentru voi. Să mai veniți să ne colindați, da? Da. Așa, așa.